ține în mână? Nu bat. Te uiți la mine să bat? Uite! Nu bat. Cu ce să bat? Naiasul! N-am! Mă mir! Dar ce? Ai mai văzut că mă dau așa afară din casă? Dar tu ce faci, Lena? Ce să fac, aștept? Atunci bat eu! Așa te-am pomenit! Aveam mâna plină de-a tale și mă întreba pe mine dacă am asul. Merg și eu! Și eu! Dar dumneata cu ce mergi? Treaba mea! Merge cu mâna goală și se mai miră că intră. Când întâmp cu vaie ce ești, iar o să intru. Da, poate scap la pică. Mai bateți joc de mine. Frumos îți șade. Am intrat! Dacă nu știi să joci... Mai bine chemați pe Ferea să ne aducă câte o înceață. Dă-o încolo că ea s-a în sus. Dar ce țață ți-e frică de ea? A, de când a murit nenea ta, se ia este până în casă. Eu aș fi trimis-o de mult la nemții. Da? Dar cine-mi ține casa? Mi-o ții tu? Ia stă o lună, două și pe aici e drumul. Nu vezi ce s-a îngreșat? Ce guș a făcut? Fraila! Se face că n-aude. Fraila! Ce faci, Fraila? Nu vii să mai stai și cu noi? A spus Leana să trimită în ture că s-a golit garnit de tot. Cercetoare te-am pomenit, da, pus să vezi eu încă... Decât ai trâncănii acolo, mai bine îi pune de dulceață. Eu dulceț, eu nu servitor să pui dulceț. Dacă doriți dulceț, sunați la zanfir. O, Cosu, nu mai urla, că parcă e o gâjitoare în gât. De care îți poftește inima, Zoico? Dar ce mă întreb pe mine? Da? Atunci, șerpet de lămâie. O aveți și eu dreptul că doar eu m-am ars cu el la mașină. Zahărul meu, lămâia mea. Incina dumitale, lemnele dumitale, dă-i înainte. Șerbetul e al ei. Zoico, dacă tot ai spus ce vrei, sună tu și scoală. Și sună pe zanfiră. Te-ai gândit mai bine înainte să vorbești? Ce vorbea asta? Cum vine adică? Bine, că n-am să încalc pe dintea mea s-o sun pe zanfira. Când e cine s-o sune? Și cine n-ai poftit s-o sune? Eu? Tot eu? Eu să le fac pe toate? Pe autore mâna să apese pe buton? Și ție-ți cade nasul să apeși? Țață, să nu mă înjosești în fața slujilor. Sluj? Care sluji? Tu! Oh, că sun eu! Nu dai cu colena, ai nebunit? Șerbetul de lămâie. Al cuanei Zoiei. Eu nu știu unde este cheșaua cu șerbetul de lămâie. Dacă vreți să știți unde este, întrebați-o pe Fraila, că ne știe. Nu știți, țăra pe zâvec, n-am prins eu la tine cu deget în porcan? Pe mine, Fraila, ori ești saltată, ori nu ții. Dar ce nebunoasă vorbești tu cu Fraila? Fii mai supusă, fetică, că ești tânără și șa de rușine. Insulți tu la mine, țigan, că ce ești? Măgăriți! Dar de ce umblă cu podo și pană, Lena? Să nu umblă cu podo și pană, Zoica. Ai păcat de Dumnezeu, că-s fată cinstită și un asture, dacă îl găsesc, vin și la tău cu panii mari. Taci, măi! Ții cu ea! Ea să ai parte! Mâna să-i se le usuce unuia cui s-a atinde un cap de ață în casa asta! Lui de casă cu Fraila cu tot, că nu mai zbierete și țipeteau toată ziua, că eu nu... Mie să face socoteala, că eu nu mai stau aici, mie să face socoteala la birou și gata, că o dau dracului de casă cu Fraila cu tot. Dar să nu vă bucurați de munca mea cum vă bucurați cu robii de pe moșile voastre, că o dau cu dracului de casă cu Fraila cu tot. O, auziși, madame, mi-ai golit-o și pasta. Mai bine pleci. Da? Dar nu fești parchetele și speli vasele? Că nici patul nu ești în stare să ți-l faci! Ce soro! Eu ți-e sluși mai mult pentru ea, că și tronul mi-l scot singură! S-a fost umflat! S-a băgat în odaie! Aici e ca la hotel! Fiecare cu odaia lui! Colo ăsta, ăla-l
rog. Nici nu știu că mă pusei pălărie. Ce-a pusești bine, de că ești fiind destul de frumoasă. Da? Cum aranjează? Perfect! Uite, țață! Parcă ești un câine cu oală în cap. Mulțumesc! O păcătoasă de oglindă aveam și eu, mi-ai scos-o și pe aia. Las că nu-ți mai trebuie, că ești femeie bătrână. Ba nu mă las, până nu dau din... Până dau din degetul al mic. A fi spălat și mai capri să pune aici pe masă și adu repede cățuiul. Care cățui? Ce cățui? Cățui e tămâiacul ăla, ce e poftă să aprind tămâiacul? În palmă! Și tu dă fuga și adu cățuiul. Dar să nu vii cu aia de roșitoare, că-ți dau cu ea în cap. Stai și pune și doi cărbuni. Dar să nu mi-adu, știi că... Știu, știu, nu mai turba. Tiii, să se capă la cizdoiul. Dar de ce să-mi fie mie de cap? Ce au? Ce au? Vino de bagă degetul, rămâne gaură. Te-am trimis la Iani să-i coacă mai bine. Dar i-am spus. Ce ai spus? Te-ai mărnăit acolo și și-a bătut joc de tine. Pune-l cu ăla, pune-l cu ăla pe masă cățuiu, ce-a rămas că stâlp în mână. Știu, Zoa? Ia-o înainte și pun și adu tămâia. Unde ți-e tămâia? Nu poți să vorbești frumos cum vorbesc eu, sus în bufetar. Dacă nu o să-mi sus în bufetar, sunt jos în cutia mea și în greu. Eu să le știu pe toate. Eu să le fac pe toate. Că și bucătura să mă puneți să vă bag în gură. Nu-ți mai adu nicio tămâie. E buzuflat. Și într-o zi ca asta, tot îmi scot sufletul din mine. Mulțumesc, madame, pentru colivă. Are și frumoasă, v-a plăcut? Pandișpan, nu altceva. Nu că mă laud, dar nu sunt două ca mine să potrivească grâul din piept, pop, cu pop. Ai colivă din 5 kg de grâu? Dar ce te miri și dumneata câinile, ce să mănânce? Cum Zoa m-a oprit eu vreodată din grâu? Grâu ales și spălat cu mâinile mele. A, așa ar trebui. Acum faceți-mă și hoață. De ce n-ați făcut voi colivă aici? Că vă scăldați slugoși și bucătărese și ați trimis-o să o fac eu. Noi nu suntem colivărese. Și eu sunt colivăreasă. Stacă-ți gura, că n-am poftă de ceartă. Du coliva și dă automobil. Și tu, Zoo, ia-o înainte, că mă împiedic de tine. Frailan! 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 Ce avem asta dejun? Ciulama de cai. Ce ciulama? De cum? De cai? Da? De găină! Caragheasă mai ești! Ai ceva? Stufata de miara, zarmaleți în foi de friți. Dar ai făcut friptură? Ia, friptură, cotlet de berbeacă. Ce? Știi că nu-mi place mie berbecul. Să-mi vie mie mirosul de oaie toată ziua în gât? Unde-ți-mi